Ia, dați așa, apăsați un pic pe material acolo în jos. Nu, pe material la canapea. Radu, e plină canapeaua, trebuie aruncat. Acolo sunt... Unde am mai zis? Aici? Aici, uite. Aici, în colț. Ia uite-le. Da. Uite, le vezi acolo? Da. Trebuie aruncat. Cum o aruncăm? Cine? Aici, pe astea le-ai văzut aici? Da. Hai, uite și alea? Da, uite. Da. Bă, nu te apropia. Nu, că nu sar. Nu sunt purici. Uite, și pe aici, la perne, unde am văzut. Uite. Uite aici. Asta aruncă-le direct. Ce facem? Aruncăm tot. Radu. Aruncăm. Hă? Cine le ia,